Am revenit. Ora 2 imediat, 28 minute de fapt, 2 și 10 minute. Eu sunt încă pe drum de ăsta. Deci, ăsta e drumul meu de 2 ore. Nu, până la ora asta. Mi-a arătat undeva la 23 de kilometri când am intrat pe drumul ăsta. Oricum n-ajung astăzi. Da, eu mă duc într-una, n-am ce să fac. Da, am mâncat și am găsit biscuiții aia. Să vedem ce facem când ajungem la oraș. Hai, de ajungem, de nu. Mâncăm muștar cu varză. Am spus eu, nu mă joc. Eu nu mă joc, pentru că n-ai nici stimă. Merg la testa, zice, merg pe bani, aia n-au bani. Îți pierzi vremea, deja ești în cronometru. Să știi, sunt în cronometru eu, mă. Tot în cronometru la mine, sta. Fac 2-3 euro, 5-3 euro, 5 euro. Fac mult timp. Îți dă 20 de cenți mi-a dat. 20 de cenți, 50 de cenți. Nu le spun povestea că... Le spun numai că întreb pentru mâncare, că călătorești. Eu, dar nu am, nici nu interesează mai departe. Deja, când dă peste vorba asta, nu interesează. Pentru că ei știu ce au în buzunar, de aia nu interesează. Dacă știau că au bani în buzunar, atunci se ascultau povestea. Omul care nu se ascultă povestea, înseamnă că nu vrea să ți-o plătească, adică să-ți dea credibilitate. E simplu. Că vezi la unul să explici ceva și vrei că nu vrea, înseamnă că omul n-are credere în tine și te ia drept avion cu franceza. Da. Te ia cu franceza, băieții. De asta, uite, mergem mai departe, în pădrum, mi se rămă prinde ploaia. Dacă mă prinde ploaia, am pus-o. Deci ar fi prima noapte. Mamă, care e prima, mă, că am avut mai rele, mă. Dar așa o să fie, da. Să n-am unde să stau. Stau în cort. Apam. De acolo e pe manevră. Apam. Ia să nu ploaie. 20 de kilometri e mult. O zi întreagă. O zi întreagă pe traseu din ăsta. Mai mă odinez, mai trec pe dreapta. Da. Uite, asta e traseu. Ora 2 și 10 și 12 și mă trag. Zut! O luat partea scurtă, băiatul. Eu sunt pe partea scurtă, da? Știți cum zic, ei mă văd din față. Da. Și uite așa mergem. Cam nici prea mai ce să văd, că e foarte multă faună. Foarte multă faună. N-am nici așa, nici. Nici numai să mă duc înainte, că n-am. Prea mult oboseală așa. Așa te obosești, știi? Că când mai ești pe ăsta, te mai vezi ceva mai... Dar te obosești acolo, că tot mergi acela traseu și nu-i ceva nou. Curbe. Cum ai văzut, fai cu curba, vezi altă curbă. Deci nu vezi nimic în față. Nimic. Copaci. Păduriți. Pădure deasă, de copaci din ăștia no-name, pinci și norfii de fa. Astea sunt boscheturi astea. Astea nu-l face nimic pe pământ, doar ocupă de place-ul. Are ele rolul lor, dar nu pădurea asta. Nu văd. Da, mâncare pentru animale. Mâncare pentru animale. Mamă, mă gândeam să stau acolo. Stau acolo un pic pe beton. Come on, guys. M-am zis că și stau mai bine. Așa, pe marginea drumului. Da. Fucking shit. Asta e story number 2. Cât e de scurt, atât e de scurt. Obosit. O zi lungă. Eu le combin cu, acum cu TikTok-ul. Știi? Pentru că pe YouTube nu am... Încă nu mă descurc bine cu aplicația să împreunez videourile. Pentru că n-am timp. Foarte, foarte ocupat cu toate rețelele astea. Cu YouTube și cu filmări și cu toate. Dar să vedeți că apa e încă e rece, nu, e bună de băut, adică nu e caldă. Deci vă dați seama că e rece, nu e așa frig. Dar eu am transpirat. Și cam ultima dată când m-am spălat, cred că acum vreo două zile. Trei, înainte să intru.
Mi se pare că în filmare acolo, când am zis gata, băieți, m-am aranjat, m-am spițat. Se pare că, da, am o două trezire. Și n-am apă, doar apă ca să mă... Doar apă ca să mă spăl așa un pic pe față și mai sub soare și cu tare. Ioi. Da, fumez și o țigară. Ioi. Da, aici suntem. Ai, mi-e frică cea mai tare să nu mă prinde ploaia. Pe când sunt în oraș, nu-i problemă că mă prinde ploaia, că acolo măcar am unde să stau. Știi, mai stau pe la barul, mai stau pe o terasă, pe acolo mai te ascunzi. Dar să stai în cort de la ora asta, ai, fucking shit. Trebuie să faci rebiegol, tu stai în cort. Ce faci în cort? Asta e și manevra. Da, sunt încă pe traseu, urc într-una de 3 ore. Asta e a doua pauză ce fac. A doua pauză ce am făcut-o. Deci 3 ore am făcut-o numai în deal. Nu m-am deal, frate, dar am foarte, foarte frumos. Foarte frumos! Nu sunt ore pe pământ, mă, atâta să trăiești, mă. Să vezi atâtea lucruri, mă. Nu trăiești atâta, mă, să vezi atâtea lucruri, mă. Foarte frumos. Mamă, mă uit așa, mă. Ăsta, eu la Maramureș așa e. La Maramureș e de 1000 de ori mai mult ca aici. La noi, restul. Mă, nu știu cum s-a făcut în atâta timp. Ce s-a făcut acolo? N-am făcut de 20 ceva de ani acolo, în locurile mele natale. Acolo, să vezi, păduri, munți, ai de capul meu și frumusețe și mirosul ăla și... Ah, da, și aici e frumos, și aici. Au și italienii, dar nu, nu au ca multe țări. Da, foarte, foarte frumos. Foarte frumos. Asta e natura noastră, fraților. Noi în asta trăim. Noi nu avem ce căuta, noi, viitorul. Trebuie să trăim în trecutul nostru și în prezentul nostru. Să ne gândim în trecut și să trăim în prezent. Exact așa trebuie să facem. Să ne gândim în trecut. Da. Și să trăim în prezent, e cel mai șmecher, crede-mă. Să vezi natura în care trăim. Ce populație, planeta, Marte și... Noi nu avem noi tehnologia numai să zburăm și să lăsăm acolo produse și să împuși din degete, gata, putem să facem, să trăim lumea acolo, gata, cresc copacii, cresc tot, a, râurile, tot, într-o zi să aplaude. Come on, guys. Ai sute de mii de ani de acum acolo. Sute de mii de ani, da, cam în 5.000 de ani o să fie o tehnologie mult performantă, nici nu se mai intereseze planeta Marte și așa mai departe. Mai să existăm ca planetă, dacă nu avem grijă de așa ceva. Fraților, dacă nu avem grijă de așa ceva, să știți că noi suntem ultima generație de oameni, noi ăștia, 40 de ani, ăștia de 40 de ani. Noi ăștia cred că suntem ultima generație de 40 de ani care va prinde, când avem 40 de ani, chestiile astea. Deci, ultima generație. Eu știu că asta nu vor mai exista mult. În 50 de ani, 100 de ani deja lumea nu. Distruge lumea, fraților. Lumea se distruge, o distrugem noi. Să vă arăt ce aici? Să vă arăt ce aici? Așa distrugem lumea. Aici lângă mine, uite aici unde stau la un popas. Aici lângă mine. Nici nu trebuie să-ți arăt acolo. Îți mai arăt aici, stânga, dreapta? Nu-ți mai arătat. Da, asta e băieți, asta suntem noi oamenii. Am spus, noi suntem doar... Ne-am făcut mulți să trăim doar pentru noi. Nu te interesează cine e aproapele tău, cine e lângă tine, nu. Crezi că dacă trăiești mai bine ca altul, înseamnă că tu ai spart toate manevrele și toate combinațiile lumea asta. Nu. Trăiești exact la fel ca ăla sărac, numai că tu ai posibilitatea alta ca să vezi altfel. Dar și tu, încă tu, chiar tu ai putea să ajungi la chestiile astea. Tu, ăla care ai bani. Da. Am un sărac și nu mai știu. Tu, ăla care ai bani, să mergi la sărac să le duci, dându-i bani. Dacă ești așa inteligent, da, dacă te duci la asta, tu chiar poți să fii omul la care poți să salvezi chestiunea asta. Și așa învață fiecare. Trebuie să înveți omul în ADN-ul lui. La școală, în primele 7 clase, primii ani, asta trebuie tăbăcit la cap. Tăbăcit copilul la cap, ca când vede mizerie și așa mai departe, să aibă grijă de planeta asta foarte noastră frumoasă. Foarte frumoasă. Se vezi, la seară m-am culcat un pic în frică. Porci mistreți acolo lângă mine. Nu le-am văzut, le-am auzit pe acolo lângă mine. M-am ridicat, mi-a pus janta și... Mi-am făcut niște bariere acolo, dar în fine, am trăit momentul. Acasă doar visez, oare cum o să fie eu noaptea, să mă culc undeva și să vină porcii lângă mine? Tu visezi, e la ce am făcut eu seară. Înțelegi? Deci asta aparține tot legat de cum viața în care ne-am născut noi, în viața din unde venim, din trecut unde venim. Exact asta e, fraților, exact asta e. Trebuie să vedem asta, fraților, nu să visăm.
Mamă, m-aș culca într-un parc, în mijlocul parcului, în mijlocul plajei. M-am culcat în mijlocul parcului, m-am culcat în mijlocul plajei, m-am culcat la castele, m-am culcat la porțile castelelor, m-am culcat la zidurile castelelor, m-am culcat în castel. Deci m-am culcat unde am vrut eu, unde mi-a plăcut mie bunătatea, ca să arăt lumii că te poți culca oriunde, mă. Nu e nicio treabă. Dar trebuie să un pic ai un consimțământ în tine, atât. Că te duci pe o regulă, dacă ai de bătut regula, poți să-ți faci bagaj să pleci acasă. O singură regulă. Foarte atent. Nu avea încredere în nimeni. Atât e cel mai simplu. Oricine care sare să sară, să-ți ajute, să știi că nu-ți ajută cam toată lumea, doar de așa bunătatea aia lui. Nu. Să obțină un interes. Și atunci acolo devin alte discuții. Nu aveți încredere în drumul vostru nimeni. În nimeni. Absolut nimeni. Nici cu indicații, nici cu nimic. Încercați să vă lasă voi măsurile voastre și mergeți. Am zis, oamenii nu știu, oamenii sunt turiști, vrea să apară că ei vrea să te ajute, dar ei, de fapt, nici nu știu că nu te ajută. Da. Și uite, așa de aici încep discuțiile. Da, cam asta e, băieții, asta e și șmecheria, asta e live video. Video YouTube, da. Video YouTube, cam asta, despre asta e manevra, n-am ce să fac. Mă duc mai departe, exact după ce închid video, mai zau un minut, două, trag o bășină, una mică că n-am fumat de atunci când am pornit. Și mă duc mai departe. E mult de mărs. Nu ajung astăzi, da? Asta este. Și dacă ajungeam ce? Dacă ajungeam tă, mă culcam. La fel și aici, când ajung, mă culc. Da. V-am pupat, băieți. Ce să vă spun? Ăsta sunt eu, băieți. De acolo vin.